și câteodată să stau în cimitir, să ascult prin șoapta frunzei și a ierbii înaintașii, cum vin cu bucurie spre mine, șir cu șir, cum dragostea le învie privirile și pașii. Și nu știu din adâncul acestei scumpe glii, ori din atât de adâncul și tainicul trecut, ori poate din adâncul iubirii mele vii se-ntoarce neamul acesta cucernic și tăcut. Știu cine odihnește sub cruce în orice loc și așa de adânc prieten mă simt cu fiecare. Simt inima bătându-i sub pajiștea de foc și glasul cum o cheamă mai dulce și mai tare. Ce apropiate astăzi sunt lumea mea și a lor, cum n-ar fi fost vreo moarte și nici vreo despărțire, cum ar fi tot prezentul trecut și viitor, din ambele hotare o unică trăire. Un dor de veșnicie mă încearcă atunci arzând, și așa de gram devine povara firii mele, când fiecare întoarce acasă, aprinzând la geamul unei lacrimi lumina unei stele. Când fiecare întoarce acasă, aprinzând la geamul unei lacrimi lumina unei stele. Amin. Să-ți fie bine.